Și vă salut de la Radio Moldova. Bună ziua și mulțumesc de invitație. Sunt încântată să împărțim timp și invitații la Zilele Filmului Românesc. Finișul lunii septembrie vă va prinde din nou la Chișinău, de această dată la o ediție aniversară. Cum sunt de obicei vizitele în Republica Moldova și ce emoții vă copleșesc în ajunul revenirii? Păi de fiecare dată revin cu mare plăcere la Chișinău pentru Zilele Filmului Românesc. Deja se fac 10 ediții, nici nu știu când a trecut timpul. Îmi place foarte mult la Chișinău și mai ales în perioada asta, sfârșit de septembrie. Noi am avut câteva ediții și la început de octombrie. Mi se pare că e o perioadă foarte plăcută la Chișinău și e mereu o plăcere să reîntâlnesc oamenii de acolo, publicul, prietenii pe care am și să vedem împreună filme și să le discutăm. Vă așteptăm la Chișinău să celebrăm împreună cea de-a 10-a ediție a Zilelor Filmului Românesc. Veniți la braț cu o echipă de profesioniști din industria cinematografică. Din mediul online am aflat deja câteva nume sonore, dar vă rog pe dumneavoastră să ne spuneți cine vă acompaniază în acest an. Păi avem mai mulți invitați la fiecare ediție și la ediția asta aducem câțiva cineaști importanți, dar nu doar cineaști. E important ca proiecțiile și alte evenimente pe care le avem noi în program să fie însoțite de discuții, pentru că face parte din conceptul și din gândirea noastră că și asta contribuie la dezvoltarea, să zicem, discursului despre film. Și m-ați întrebat de invitați, nu știu, aș începe cu invitatul special. De mai mulți ani avem o secțiune care se cheamă Focus, în care punem în prim plan un mare cineast român încă în activitate, poate să fie un regizor sau un actor. În ultimii ani, nu știu, pot să dau câteva exemple, am avut pe Dorel Vișan, pe Ion Sabdaru, pe Cristian Mungiu anul trecut, iar anul acesta invitatul special va fi Cristi Puiu și organizăm un focus de 3 filme. Cel mai nou film al lui, MMXX, de anul trecut, care, apropo, e o coproducție cu România-Republica Moldova și la proiecție va fi prezentă și echipa din Moldova și mai prezentăm primele lui 2 filme, Marfa și Banii și Moartea domnului Lăzărescu. După aia avem un invitat special pe partea de evenimente conexe proiecțiilor de film și aici mă refer la criticul de film Andrei Rus, care este și lector universitar la UNEATC București. Andrei va veni să lansăm împreună o carte importantă de cinema, Istoria filmului, o introducere de David Bordwell și Christine Thompson. Cartea tocmai a apărut pentru prima dată în traducere românească. Andrei a coordonat toată traducerea, a fost o echipă de traducători și o vom lansa la Cărturești, muzeul la Chișinău. De asemenea, vom merge împreună și la AMTAP, unde vom prezenta pentru studenți niște scurtmetraje studențești de arhivă și vom discuta și acolo despre ce înseamnă curatoria, ce înseamnă arhive, ce înseamnă critica de film. Asta ca invitați speciali. Tot la AMTAP avem și un masterclass despre sunetul în film cu Mihai Bogos, care este un cunoscut inginer de sunet, care a lucrat la multe filme. Și apoi, sigur că avem invitați la toate filmele noi, că avem această secțiune, care este secțiunea noastră principală de filme noi, în care prezentăm cele mai importante filme românești din ultimul an și fiecare de proiecție este însoțită de o discuție. Și aici l-aș menționa pe Emanuel Pârvu, care este atât actor cât și regizor și el va fi de altfel prezent în această dublă calitate, pentru că începem festivalul cu filmul lui pe care l-a făcut ca regizor, 3 km până la capătul lumii, și care a fost anul acesta la festivalul de la Cannes, chiar în competiție. Și a doua zi vom prezenta un film care se cheamă Familiar, făcut de Călin Petărneță și în care Emanuel Pârvu are rolul principal. Deci publicul va putea să discute cu el în această dublă calitate. De altfel, Emanuel Pârvu a mai fost de 2 ori deja la Chișinău și cu precedentele lui filme. L-aș mai menționa tot ca invitat pe Bogdan Mureșanu, care este un regizor aflat la debut și filmul lui de debut, Anul nou care n-a fost, acum câteva zile, la finalul săptămânii trecute, l-a fost premiat la Festivalul de la Veneția, în secțiunea Orizonti, cu premiul cel mare și filmul se va vedea la ZFR în prezența lui Bogdan Mureșanu. De asemenea, vom avea ca invitată pe Nicoleta Lefter, care e o cunoscută actriță din România. Ea are unul din rolurile principale din filmul Săptămâna Mare de Andrei Con și se bucură să vină la Chișinău pentru a se întâlni și ea cu publicul. De asemenea, regizorii Marian Crișan și Dumitru Grosei vor fi și ei prezenți în ultima seară la o discuție cu publicul, pentru că vom arăta cele mai noi filme ale
lor, Warboy și scurtmetrajul Casa Neagră. Deci cam aceștia sunt invitații pe care îi propunem în acest an publicului. Abia așteptăm să ne întâlnim atât cu dumneavoastră cât și cu întreaga echipă de profesioniști care vă însoțește. Festivalul conține o agendă îmbelșugată construită din filme adresate tuturor categoriilor de public. Prioritate au filmele noi, cu ele debutează festivalul. Ediția aniversară a ZFR va fi deschisă de proiecția filmului 3 km până la capătul lumii, în regia lui Emanuel Pârvu. Aș vrea să ne spuneți ce poveste de viață vom descoperi în Delta Dunării și de ce tocmai acest film a fost selectat pentru a da startul. Păi am selectat acest film pentru că este un film foarte important, este un film care a fost prezent în competiția cel mai mare festival din lume, nu? Festivalul de la Cannes. Este un interes foarte mare pentru el și în România și cu siguranță și în Republica Moldova și ne-am gândit că e filmul potrivit pentru a deschide, mai ales că e un film care, prin prisma unei povești într-adevăr plasate în Delta Dunării, așa cum ați menționat, într-un sat din Delta Dunării, Sfântul Gheorghe, vorbește de fapt nu doar despre comunitatea locală, dar vorbește despre întreagă societate și felul în care reprezentanții acestei societăți, fie ei polițiști, preoți, alte autorități, se raportează la povestea unei familii și la felul în care toate aceste relații între oamenii acestei comunități scot la iveală diverse probleme. N-aș vrea să intru foarte mult în subiect, pentru că nu vreau să stric plăcerea spectatorilor, dar aș spune doar că e un film care e foarte important și un film care cu siguranță va stârni discuții și abia aștept să văd și eu modul în care va reacționa publicul de la Chișinău la film și felul în care îl va lua la întrebări pe Emanuel Pârvu. Din seria proiecții surprinzătoare, altfel zis filme noi aduse la Chișinău, face parte și lungmetrajul intitulat Familiar. Cum a fost pentru dumneavoastră să explorați secretele întunecate ale familiei regizorului, pentru care realizarea unui film este și o sesiune de terapie? Da, este un film foarte, de altfel ca și celelalte filme ale lui Călin Petărnețăr. El e un regizor cunoscut, poate lumea a auzit de filmul Poziția copilului, care a câștigat acum câțiva ani Ursul de Aur la Berlin și el e foarte interesat de trecutul familiei sale, de poveștile mai mult sau mai puțin cunoscute pentru el din trecutul acestei familii, pe care le pune într-un context mai larg al societății românești, de acum sau de altă dată. Și într-adevăr acest film este un film care are multe elemente biografice, sigur și foarte multă ficțiune, pentru că este povestea unui regizor pe care sigur că îl putem vedea ca un soi de alter ego al regizorului însuși, care vrea să facă un film, doar că descoperă tot felul de secrete ascunse din perioada comunistă a familiei sale. Și atunci filmul despre felul în care încearcă el să gestioneze toate lucrurile pe care le descoperă. E un film de asemenea foarte puternic și foarte complex, pe care sper că îl vor descoperi cu plăcere și spectatorii de la Chișinău. Un alt film nou de succes care va fi proiectat în cadrul ZFR este Anul Nou care n-a fost, debutul regizorului Bogdan Mureșanu. Aici ne teleportăm înaintea Revoluției din 1989. Tocmai de aceea vă întreb ce avem de învățat din această călătorie în trecutul cutremurător. Acum vreo 15 ani apăruseră vreo 4 filme românești din ceea ce s-a numit Nou Val, care vorbeau cumva direct sau indirect despre Revoluție, comunism. Și s-a discutat mult atunci despre asta și părea că subiectul nu mai poate fi abordat sau că s-a epuizat sau în fine, evident că au apărut întrebări în ce fel mai poți să vorbești despre acea perioadă. Dar uite că în ultimii ani a apărut o nouă generație de cineași care nu ezită să vorbească la rândul lor despre acei ani. A fost acum câțiva ani filmul Metronom, pe care l-am avut și noi la Chișinău, iar acum e acest film Anul Nou care n-a fost, care este interesant din mai multe puncte de vedere, pentru că e un film atipic, e un film diferit de celelalte despre Revoluție sau comunism, pentru că, sigur, e plasat în 20 și 21 decembrie 89, deci fix în ultimele 24 de ore, să zicem, înainte de Revoluție, dar e un film în care mai multe poveștile unor oameni din acea perioadă se intersectează și atunci Bogdan Mureșanu reușește, prin întretăierea acestor povești de viață,
să ofere un tablou general despre o întreagă societate, despre decăderea unei întregi societăți, despre frica și paranoia și butaforia la care ajunsese de fapt comunismul în faza lui finală, astfel încât revoluția vine ca un soi de eliberare până la urmă inevitabilă dintr-o lume care pur și simplu distrusese destinele acestor oameni, pentru că filmul ne arată fix felul în care viața intimă a oamenilor, relațiile de familie, totul este afectat și otrăvit de comunism. Filmul despre asta este și cred că aceasta este, dacă vreți, principala lui lecție sau, în fine, cumva una din mizele centrale ale filmului și cred că e un film care prinde la toate generațiile, pentru că cei mai în vârstă, care erau, să zicem, tineri sau copii atunci, se vor regăsi cu siguranță în film, își vor reaminti de acea perioadă, în timp ce publicul tânăr cu siguranță va descoperi cu curiozitate multe lucruri pe care poate nu le știa. Sunt convinsă că vom descoperi și mai multe lecții în cazul în care vom urma invitația de a fi parte din povestea ediției curente a ZFR. Și mai departe în istorie ne transferă un alt film din secțiunea Filme Noi. Într-un sat în România la începutul secolului al XX-lea ne invită pelicula Săptămâna Mare și aș vrea să ne spuneți cum a fost pentru dumneavoastră să vizitați prin puterea filmului hanul care acționează ca un punct de întâlnire pentru creștini și evrei. Un lucru interesant din filmul Cinematografia românească recentă este și această direcție prin care cineaștii nu mai fac doar filme despre prezent, despre ce se întâmplă acum, nu mai fac nici măcar doar filme despre perioada comunistă, ci merg și mai în spate. S-a întâmplat și cu Cristi Puiu, cu Malmkrog și acum Andrei Con, care e un regizor de asemenea care a mai fost prezent la Chișinău cu filmul precedent al lui Arest, merge la intersecția dintre secolele al XIX și secolul 20, ecranizează, dacă vreți, o nuvelă, dar într-un mod liber. E o ecranizare liberă, novela cunoscută a lui Caragiale, O făclie de Paște, pentru a vorbi despre tensiunile din societate de atunci. Nu doar din societatea românească de atunci, ci, dacă vreți, din întreaga Europa, pentru că prin povestea acestui hangiu și tensiunile care există între el și unul dintre argații săi, angajații săi, dacă vreți, această poveste poate fi văzută ca un soi de parabolă sau ca un soi de exemplu pentru tensiunile care existau atunci și care peste doar câțiva ani vor duce la primul război mondial, vor duce la formele extreme de antisemitism și chiar până la Holocaust. E un film despre violență, e un film despre relațiile tensionate dintre oameni și felul în care vinovăția poate fi, dacă putem stabili cu certitudine vinovăția în cazuri extreme ca acesta pe care filmul pune pe masă. E un film de epocă, e un film foarte puternic, e un film solicitant, dar e un film foarte îndrăzneț, care sper că de asemenea va stârni multe întrebări pentru spectatori. În cadrul ediției aniversare a ZFR ne așteaptă și proiecția Warboy, o coproducție România-Moldova, în regia lui Marian Crișan, un film care ne duce în toamna anului 1944, când cel de-al doilea război mondial se apropie de final. Ce călătorie se proiectează aici și ce notă i-ați da filmului? Este o călătorie inițiatică, dacă vreți, pentru că este un road movie plasat în timpul războiului, dar sigur că războiul e doar un fundal îndepărtat, nu vedem, dar îl resimțim prin povestea acestui băiat care pornește în căutarea cailor familiei sale și care se întâlnește cu un soldat american, ajuns întâmplător în zona în care se afla și băiatul. Și prin această interacțiune dintre ei doi încercăm să înțelegem mai multe despre o întreagă perioadă sau, în fine, despre acei ani ai războiului. Deci, dacă vreți, este o călătorie inițiatică, cum spuneam, un road movie care are în centru acest băiat și pe acest soldat american și e un film făcut cu gândul la public. Este una din mizele lui și anume prin această poveste emoționantă de a ajunge la un public cât mai larg care se poate regăsi într-un fel în umanitatea acestei povești. Cu Warboy, ZFR inaugurează la această ediție aniversară o serie de proiecții ale unor filme noi realizate în coproducție de cineași
cineaște pe ambele maluri ale Prutului și proiecția va fi precedată de prezentarea în premiera unui scurtmetraj, de asemenea o coproducție România-Republica Moldova, Casa Neagră. Cum ați caracteriza filmele în care cinematografia românească și cea din Republica Moldova se reunesc? Această colaborare a fost una din mizele festivalului, evenimentului Zilele Filmului Românesc încă de la început. Ne-am dorit ca, sigur, să prezentăm filme noi și clasice la Chișinău, să aducem invitați, să discutăm cu publicul, dar în același timp ne-am dorit să întărim și această colaborare între cineaștii de pe cele două maluri ale Prutului și n-a durat foarte mult până când s-au văzut și primele rezultate și cumva ne-am gândit că în acest an putem marca mai bine această colaborare, felul în care echipe de cineaști din cele două țări colaborează pentru a face niște producții de succes internațional. Și asta se întâmplă, trebuie spus, și datorită schimbărilor care au avut loc în ultimii ani la Centrul Național al Cinematografiei din Moldova, care susține tot mai multe filme, susține foarte multe coproducții, astfel încât e mult mai ușor pentru cineaști din România, fie ei cineași români sau cineași care sunt basarabeni, provin din Republica Moldova și s-au stabilit în România, de a accesa fonduri și în Republica Moldova, nu doar în România. Și astfel se ajunge la astfel de colaborări, a căror bază, sigur, s-a pus și prin anii de interacțiune pe care un eveniment ca ZFR le-a facilitat. Astfel încât avem cele două filme pe care le-ați menționat, care sunt făcute, nu, într-un caz de Marian Crișan, care e un cineast din România, cu o parte din echipă din Moldova, iar în celălalt caz, Casa Neagră, scurtmetrajul lui Dumitru Grosei, făcut de un cineast, nu Dumitru Grosei, din Moldova, dar e o coproducție cu România și Moldova, majoritatea echipei fiind din Moldova. Și mai avem un film extrem de important în această secțiune, pe care nu l-am menționat, este filmul lui Cristi Puiu, filmul MMXX din 2023, care de asemenea este o coproducție și este un film pe care noi l-am inclus atât în secțiunea de focus, în această secțiune de coproducție și în secțiunea de filme noi. Și este un film care, pe de-o parte, e produs de Anca Puiu, nu, de soția și producătoarea lui Cristi Puiu în România, dar în același timp este produs și de Sergiu Cumatrenco Junior, care e un cunoscut producător din Republica Moldova. Plus, în fine, un director de imagine din Republica Moldova, câțiva actori din Republica Moldova, plus actorii din România. Deci este un exemplu foarte bun al acestei colaborări și este un film tot așa format din mai multe povesti sau mediometraje plasate în timpul pandemiei, dacă vreți, și e un film extrem de ambițios, așa cum sunt toate ale lui Cristi Puiu, și cred că este un câștig în principal pentru cinematografia din Republica Moldova, cel în care cineaști cunoscuți din România produc filme împreună cu Republica Moldova, filme care ajung apoi să fie selectate în mari festivaluri și astfel și cinemaul din Republica Moldova este reprezentat acolo. Pentru a surprinde magia care se creează atunci când cinematografia românească se reunește cu cea din Republica Moldova, să mergem să participăm la ZFR. Domnule Ionuț Mareș, până calendarul va afișa data de 26 septembrie, adică startul festivalului, vrem să evadăm în alte filme care merită atenția noastră. Spuneți-ne care rămâne a fi acea peliculă cinematografică la care reveniți mereu cu pasiune sau poate mai multe? E o întrebare foarte grea, pentru că sunt atât de multe filme care îmi plac din istoria cinematografiei și sunt atât de multe lucruri de descoperit în același timp. Uite, de exemplu, pot să dau un exemplu foarte recent. Tocmai m-am întors de la Festivalul de Film de la Veneția și acolo există, pe lângă filmele noi, există și o secțiune de filme clasice, prin care filme de patrimoniu sunt prezentate în versiuni restaurate. Așa practică marile festivaluri de mai mulți ani. Prezintă filme vechi, dar nu pur și simplu ca filme vechi, ci în versiuni restaurate și copiile arată extraordinar de bine. Și am revăzut un celebru film al lui Howard Hawks, His Girl Friday, și care este un film din 1940, dar este un film extraordinar de modern și de plăcut și de amuzant și de inventiv. Deci dacă vreți, ăsta este un film pe care l-aș recomanda oricând și pe care l-aș revedea și oricând, că a fost, cred că, doar a 4-a sau a 5-a oară când l-am văzut, dar revăzându-l într-o sală de cinema, într-o copie restaurată, mi-am dat seama cât de important și de mare este acest film, așa că, uite, ăsta e un film pe care pot să-l dau ca exemplu rapid de peliculă ce poate fi oricând
revăzută. Ne-am notat, domnule Ionuț Mareș, vă mulțumim pentru sugestie și ideile distribuite pe marginea noilor filme din agenda ZFR. Vă așteptăm la Chișinău pentru a sărbători împreună cinematografia românească. Mulțumesc și eu și abia aștept să mă reîntâlnesc și cu Chișinău și cu publicul de acolo. Vă mulțumim pentru timpul acordat, o zi minunată să aveți!